Minecraft, Roblox, l'am Minecraft. Fără parola. Intră pe mine, că pun joc. Cum e parola să văd? Miruna să nu văd. O casă. Nu, știu. Face așa, așa, așa și așa. Nu. Ba da. Ba da, fac așa. Tu da vine la merg măcar. Mai mă duc eu. Hei, mă. Ce faceți aici? Nu! E ama la musica Date tu! è il ballerino Lololo, ballerina Cappuccino. È la moglie di Cappuccino assassino. E ama la musica la sua passione è il ballerino Lololo, ballerina Cappuccina. Mi. È la moglie di Cappuccino assassino. La sua passione è il ballerino Lololo, ballerina Cappuccina. Mi. Că te joci Minecraft. E ama la musica Prima puneți Roblox. è il ballerino Lololo, ballerina Cappuccina. La măcar funcționă. È la moglie di Cappuccino assassino. Mă, Ama la musica de-am crezut că un băiat se ține pe mine. Roblox. ballerina Cappuccina. Asta. Nu, că nu am e Minecraft. ama la musica la sua passione è il Lasă-mă că eu ballerino aici. ballerina Cappuccina. Merge, È la moglie di Cappuccino assassino. hai mă. La sua passione è il ballerino Roblox. Hai, na. la moglie di Cappuccino Roblox. Da. Am să mâncăm amândoi acum. Roblox. Nu. Tot de fapt? Au! Tot de fapt? Da. ballerino Lololo, ballerina Cappuccina. Hai, da. È la moglie di Cappuccino assassino. E ama la musica Roblox. la sua passione è il ballerino Roblox. Roblox. Trebuie să ți-l face cineva. Unde, mami? Bă, trebuie să ți-l face cineva. Dar nu știu. Dă-te tu de pe picioarele mele. Ei! è la moglie di Cappuccino assassino. E N-am, ama la sua passione è il ballerino Lololo, ballerina Cappuccina. Ce faci? Ce-i treaba ta? E ama la musica E treaba ta? Ce facem noi? Întrebă fostă. Ah! Nu de Roblox-ul! Nu ți-l aștept. Ce? Nu ți-l aștept. Poate. Bă, Ghiță. Auzi că Ghiță, el umblă pe telefon al altul, da? Nebunul. Cine ești? Eu. Nu. Ui, tralalelo, tralala. Uitați-vă, tralalelo, tralala. Papatilo, crocodilo. Nu, crocodilo, băcula. Hața, mă. Asta. Aua, aua. Aua. Facial. Hața, Matea. Eu. Căcmal. Ia. ballerina Cappuccina. Carolina Cappuccina. È la moglie di Cappuccino assassino. E ama la musica Nu mai mă pișca. Na, din cauza ta m-a prins. Momo, urta. Eu n-aș mă uita. Ce-ți mă uita? La sua passione è il ballerino Lololo, ballerina Cappuccina. Mi. Moglie di Cappuccino assassino. E ama la musica la sua passione è il ballerino Lololo, ballerina Cappuccina.
passione e il ballerino Lololo, ballerina Cappuccina. Mimi Mimi è la moglie di Cappuccino assassino. Passione è il ballerino Lololo, ballerina Cappuccina. Pippi, nu? Fac pe mine. Pipi, mă! Trebuie să fac pe mine și nu mai pot. Păi eu sunt deja aici. Întoarce. Ca așa. Acum. Că eu stau aici până viitor. Balina Cappuccina. Să plângă pe ultimul. Eu odată mă... Acum nu te aștept. Până treci. Hai că vin la tine, nu? Mă duc la el. Mă duc acum la tine. Pe cum să mă duc la el? Lasă-mă că nu. Eu nu pot să vin, că am trecut. Nu pot să vin. Ce ai? Da, aici mă că te ajut eu. Hai că te ajut eu la tot. Până ajung. Puta. Dă-n un gâr. Ce? Dă-n un gâr. Un ce? Un ce? Dă-n un gâr. Un ce? Unde? Dă un gâr. Dă-n un gâr. Un ce? Un ce? Un gâr. Hai, n-am trece de el. De ăsta. Hai odată că te aștept aici. Îți dă ce mirone. Nu, balina Cappuccina. Așa. Hai, dă-mă odată. Belune afgerent. De la din nou eu, da 3, 2, 1 și apăsai butonul. Apasă pe buton. Am apăsat. N-ai apăsat. Cum să nu? N-ai apăsat. Ba da. Nu. Ba. Nu. Ba da. Nu. Nu vezi că nu-i deschise porta? Aia noi. Eu odată. 3. Trei, 2, 1. Asta mi-am văzut acolo. 1, nu, 3, 2, 1 și gata. Mă vezi? Uite-l. Hai deodată, sogore, că te-am așteptat. Te-am așteptat de mult. Hai da, hai da, hai da, cum e? Hei, jocorada. Hai da, odată. Că tu mor. Uite-te ce pot. Stai un pic aici. Numai. Hai ce-am cu mine. Hai un pic lângă mine. Hai mă aici. Nu, așa. Așa? Nu. Dar cum? Așa.
Mai merg un pic în față. Așa. Haide. Stai un pic, are aici. Un pic. Hai. No. Patapim. Cum? Suntem la A. Nu, stai așa. Sau pe așa. Acolo. Gata, afli. Cum? Oh! Las. Iscă. Uai, trecăm la cutia aia de aici, mă. Asta. Oh, la prima era mai văzut. Oh my god. Mai mișcă. Că iarăși căd. Nu-i vina mea. Că e a ta. Na. Dumbo. Nu Dumbo. Ia, că nu. Ma, cum mă duc eu. Nu vine Bila. Ce ai avut pe tine? Așa ai avut? Oi, mâine trebuie să facă... Bă, ca mai mergi? Ia muci! Trebuie să facă... Mâine cum nu are la mine mâine? Merg la pădure mâine.